Salutare, eu sunt Maia Canto și astăzi ne vom uita pe Pinterest să căutăm chestii, nu știu. Acum, înainte să începem, vreau să băgați un mare like și în fine. Ioi. Ioi. Oh my god. Da, aplicația este, cum am mai spus, e foarte tare. Și na. Mamă, que chestia asta că e faină. Ce scrie aici? Aoleu, eu nu am interesat. Asta e. Trebuie să căutăm Roblox. Come on, baby, let's go party. Da. Nu uitați să băgați un like și un subscribe. M-ar ajuta foarte mult. Aici cred că o să fac o chestie. Ce e asta? Hit. Enamorat. Găfrim. Asta e ca să faci logo-uri. Sau chestii sau nu știu. Cred că toată lumea se auzi de aplicația asta. E destul de tare la așa. Da. Păi și o chestie pe aici. Așa. Bă, voi vedeți că ți-o mărești. Da. Asta era, ok. Ora. Eu ce am făcut? Uei. Da.
că vreau să scot puțin asta. Da, lasă. Am să fac ceva acolo, dar n-am mai făcut. E că după ce... Cred că o să ne jucăm și puțin Roblox. Uite ce faină e chestia asta. Fain. Da. Ce să fac eu? Oh, ui. Enamoră. Uite ce am de aici. Bun, ok. Da. Cum să trec cu variante de păr? Cred. Ai. Ok. Ok. La voi. Ok. Dar nu fac chestii, adică nimic nu iese. Asta cu siguranță nu o să-mi iasă. Da, acum am zis nu iese. Da. Ce e aia? Ce... Uite-o. Cred că e asta. Da, mă, asta e. Să nu mă...
Da, și ceva lasă. Mai bine să ne jucăm Roblox. Brookhaven, stai să vedeți skin-ul de pe Brookhaven și să îmi dați o notă în comentarii la skin-ul meu de pe Brookhaven. Mai îi dau un 9 de pe skin-ul meu. Skin-ul meu de pe Brookhaven îi dau un 9. Sincer. Eu skin-ul meu de pe Brookhaven îi dau un 9. 50. Cam așa ceva. Și acum ăsta e skin-ul meu de pe Brookhaven. Așa aș vrea eu să-l am. Da. Să-mi scrieți în comentarii ce notă îi dați. Eu îi dau un 9,50. E foarte fain. Adică, na. Și, na. Oh my god, nu pot să intru acolo. Oi, cât de cute e îmbrăcată fata ta. Eu, direct Barbie. Emma. Hello. Unde mai am? Eu de pe aia. Aoleu. Ok. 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 Fratello. Mi-am luat bulană. Eu am leșnat. Frumos. Nu găseam ăla de Hello. Luăm frumos o motocicletă pe care lângă fetele astea cochete. Te mă, da și... dacă e clar că trebuie să vă arăt cum mi-am făcut skin-ul. Bun. Deci, să scoatem banana. Beh! Vreau să scot banana așa. Puteți, vedeți asta? Deci, aveți aici haine, bla, bla, puteți să vă faceți aici skin-ul, pentru că nu știu cum, Brookhaven, cam așa. Puteți să vă faceți skin-ul foarte fain. Unde Dumnezeu era aia? Sau asta era? Asta era? Nu, asta era. Cred că asta era. Da. Și dacă vreți să căutați un pot, ceva aici, la chestiunea asta, la lupa asta, căutați aici. Și căutați hai. Și uite că vă dă toate părurile alea care Brookhaven nu le are. Ceea ce e foarte fain. Dați-mă de aici. Hello, na. Văd toate părurile alea frumoase. Încât Brookhaven nu le avea. Frate, și acum le are și e cute rău. Bine, asta o are. Dar rest nu are niciunul. Bun, nu-mi lasă asta. Aici căutați pur și simplu. Și vă dă căști, vă dă chestii faine. Vă dă urechiușele așa foarte drăguțe de elf sau de ce o mai fi. Vă dă capul ăsta de pisică. Vă dă tot felul de cute. Vă dă urechiul de pisică, da. Aici mie îmi place foarte mult pentru că, da, și uitați-vă, frate, cât de cute poate să fie. Da, eu nu-mi schimb, dar uitați-vă ce față am avut. Fața asta, pentru că, da, are și urechița asta, puteți să vă puneți și fața asta, că e faină. Și fața asta, dacă vreți.
Fața asta, puteți să o puneți și cineaul. Schipire foarte tare. Încă o concluzie, îmi place mai mult Brookhaven-ul așa. Cum tocmai ce l-au făcut și e fain rău. Să nu vă aud prin comentarii că nu vă place. Să n-aud. Mie îmi place așa. Piercing-ul, aoleu. Ainga. Eu mi l-am făcut așa pentru că îmi place și eu să las așa în continuu. Aici nu mai știu dacă e ceva. Eu sorry. Bia. Oi. Oi. Fine. Are danger. Oi. Nani. Nani. Sunt în eroare. Unde e eroarea mea? Măi. A venit Zeus. Am și o întrebare. Ce e asta? Ce e? Asta e spate. Nu se vede. De păr. De părul ăsta super. Al meu. Da, cred că aici nu e ceva interesant. Nu e interesant, ok. Aici cred că ar fi ceva interesant. Cei care au chestiile astea, știți că dacă le căutați, le aveți, dar nu știu clar cum să vă explic. Are eroarea. Aulu. Telefon. Da. Telefon PC. Asiatic. Oi. Ioi. Oh, că nu mă duc în armată. Da. Vă dă tot ce vreți. Tot. Și acum aici cu la haine. Căutăm aici să... Ca să vă duc și pe voi, că poate nu știți. De exemplu, o iau pe asta, cred. Stai să ne mai uităm, pentru că nici eu nu știu prea bine ce haine sunt pe aici, că sunt foarte faine toate. Uitați-vă doar la asta, cât de trecut să iei. Sau la asta. Sau la asta. Sau la asta. Sau la asta. Asta o are Bela. Dar las pe asta, pentru că mie îmi place mult. Aici. Da, acum nu știu ce pantalon să iau la asta. Cred că i-aș lăsa pe asta, atunci trebuie să bluză, știu eu, bluză. Ce Dumnezeule ai, mă? Asta e pentru cei care s-au săturat de Brookhaven cu chestii nașpa. Da, ca așa am rămas eu. Sper că... Na. Adică e foarte fain cum au făcut acum.
Hei, mă, hei, nu fiți supărați, da? Hello! Da, nu răspunde, asta e, ba. E o casă. Ce-i Dumnezeule casa aia? Oh, paci. Asta. E bine și casa asta în viață. De 20 de minute filmez? Aoleu, cred că v-a plictisit de mult. La Bera cu siguranță nu, pentru că ea e obișnuită să se uită la videoclipări lungi. Nu-i așa, Bela? Hopi. Primul culoare la casă, mov. Ca să nu fie nimeni supărat. Sau și ceva, dar cu siguranță o să fie supărat. Ne punem alb, ok? Un foaie speros. Și mi-e place că nu... Ui! Sau fi ceva, nu mă interesează, un pun roșu așa. Sau... O fi deschis. Așa mai bine. Prieteni, cam asta a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare. Pa!